Bună fraților, astăzi o să facem un nou videoclip de pe acest canal. Știu că nu am mai postat de mult, am avut niște probleme. Ei bine, lasă asta. Am revenit de la stand-off pe Roblox și jucăm pe Roblox acest joc care se numește Grove a Garden. Și astăzi o să vă arăt grădina mea, o să mai cumpărăm niște plante dacă găsim bune pe seed shop, adică da. Și să vă prezint toate aceste terabe, cum ar veni. Ăsta Pet Mutation, nu știu că s-a băgat în noul update și nu știu ce are. Adică nu am nicio treabă. Petec. Ăsta e un bătrân care îl întrebi aici. Uite, show me the egg shop. Apăsați pe el și aici vă cumpărați ouă pentru animale. Adică nu-s doar animale și tot așa, înțelegeți voi. Sunt și mai mulți. Venim la gir. Aici la gir. Show me the gear shop. Găsim doar splinkere, adică de ăștia, ca să punem apă la grădină. Voi să înțelegeți. Cosmetics, o să înțelegeți mai repede. Uitați, aici avem bănci de ăștia. Și e timpul să vă arăt gardenul meu, fraților. 3, 2, 1, start. Bă, cam așa arată din zoom, așa arată. Bă, stai că punem first person și vă arăt de pe o parte până la cealaltă. Deci aici avem sugar apple, avem peturi, avem multe. Mai avem vreo 6-7 sugar apple. Bă, aici avem noul burning wood, are 70%, trebuie să mai crească. Burning Voodoo. Ăsta e cel mai scump. Burning Voodoo. S-a băgat încă Geogun, care e cel mai scump. Și uitați, da, cam asta este cel mai scump din grădina mea. Și pe grădina mea, ce am colectat? Am colectat 138 de milioane de bani și noi o să trebuiască să cumpărăm plante, să le plantăm, să le vindem și să facem bani. Din câte vedeți acolo jos, vă arăt câți bani am eu. Am 2 biliarde 206 milioane 731 de mii 796 de dolari. Cam aceștia sunt banii mei. Și cum am zis, să vă prezentăm și seed shop. Și aici sunt plantele, depinde care vrei să le cumpări. Uitați, nu sunt pe stoc acum și Nipseed în 4 minute va veni restoc. Da, aici la sel să vinzi tot ce ai sau să vezi cât costă sau want to sell my inventory, adică înțelegeți voi, să vindem inventarul sau să vindem ăsta sau cât costă ăsta, how much is this worth și tot așa. Și mă mai prezint odată grădina mea. Din mare parte o să facem puțin așa, în fiecare parte, să o vedeți. Cam așa cam așa se arată grădina mea. Eu zic că foarte bună din punctul meu de vedere și o să vă arăt în first person tot. Nu o să mai vorbim că o să vă arăt bine. Eu zic că arată foarte bine din punctul meu de vedere. Adică mie îmi place top. Să ne blochează, să nu mai filmăm, mie îmi place. Adică unii dintre cele mai frumoase grădini. Vă arăt încă o dată. Aici avem liber ca să mai plantăm treburi. Așa, și cam acesta este grădina mea. Sper că vă place. Eu am să cumpăr racon la 31 de lei, cumpăr racon. Cine are oferta asta de 31 de lei, îmi trimiteți în privat pe TikTok. Vă zic acum numele meu. Să-l țineți minte sau dacă nu puteți să... Adică, nu, trebuie să-l țineți minte. Nu pot să-l pun pe ecran aici, o să-l vi-l zic eu. BOBBY NEV, adică new.com.
așa este numele meu. Scrieți-mi în privat am o poză, am uitat să zic. Am o poză din anime cu mine în picioare într-o cămașă negru. Și am o poză anime, da? Dați acolo mesaj în privat care are racon să-mi vinde pe 31 de lei, care racon să vinde, sau maxim până la 40 de lei să-mi vinde cineva racon. Bă, iarăși mi-a picat serverul. Ok, da, chiar și am vrut să închid videoclipul. Cam acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și ne revedem data viitoare. Pa!